dacă îmi spunea că vrea să facă reclamă, fugeam până în centru, cântam acolo și după aceea veneam înapoi repede la biserică. Da. Iosua, capitolul 13, dacă ai Biblia la tine în această seară, trebuie să deschidem acolo. Cartea lui Iosua este o carte unde poporul lui Israel are anumite lupte. Este o carte în care Dumnezeu descrie cum poporul își primește moștenirea înapoi. Unul dintre oamenii care, sau familiile care își primesc moștenirea este Caleb. Și vezi, de asemenea este o carte care descrie bătălia pe care copiii lui Israel au dat-o. Iosua a lăsat copiii lui Dumnezeu în țara promisă, dar ei au avut lupte specifice de lupta pentru ca să câștige ceea ce Dumnezeu are pentru ei. Și astăzi, ca și creștini, fiecare dintre noi avem de purtat luptele noastre pentru a câștiga ce Dumnezeu are pentru noi. Haideți să citim Iosua 13 de la versetul 21. Toate cetățile câmpiei și toată împărăția lui Sihon, împăratul Amoriților care domnea la Hezbon, Moise îi bătuse pe el și pe domnitorii Madianului, pe Evi, Rechem, Țur, Hur și Reba, domnitori care se trăgeau din Sihon și care locuiau în țară. Între cei pe care i-au ucis copiii lui Israel nimiciseră cu sabia și pe ghicitorul Balaam, fiul lui Beor. Hotarul ținutului fiilor lui Ruben era Iordanul. Aceasta este moștenirea fiilor lui Ruben după familiile lor, cetățile și satele lor. Ținutul lor a fost Iaezerul, toate cetățile Galaadului. Jumătatea din țara copilului lui Amon până la Aroer, față în față cu Raba. De la Hezbon până la Ramat Mitzpe și Betonim, de la Mahanaim până la hotarul de birul lui. Vreau să mă uit în această seară la o predică pe care am intitulat-o Da, luptăm pentru moștenire. Pentru că vezi, fiecare dintre noi va trebui să luptăm pentru moștenirea pe care am primit-o prin, aș zice așa, înaintașii noștri. Și tu și cu mine, în mod obligatoriu, ar trebui să împlinim destinul nostru. Vreau să mă uit în primul rând a ne lupta cu inamicul nostru. De multe ori în Biblie găsim descrierea, povestirea diferitelor lupte pe care poporul a trebuit să o ducă. Și vezi, luptele acestea din Vechiul Testament erau cu arme. De asta rușii au venit cu arme la graniță. Nu, glumesc. Erau cu arme, cu săbii, cu sulițe, cu pietre, în sfârșit și alte lucruri. Dar luptele fizice din Vechiul Testament, ca și creștini în zilele noastre, sunt transformate în lupte spirituale în Noul Testament. Și vezi, ca și poporul lui Dumnezeu, tu și cu mine va trebui să luptăm împotriva lucrurilor care stau să ne oprească de la a face voia lui Dumnezeu. În pasajul nostru de Scriptură, mai sus, am citit cum poporul lui Dumnezeu ar trebui să lupte împotriva Madianului și a Amoriților. Și Moise a condus aceste lupte. Vezi, Madianul este descris în Biblie ca fiind dușmanul care fură rodul. Orice ce aducea rod era furat de Madian. Și ca și creștini în viața noastră, de-a lungul perioadei în care noi vom umbla cu Dumnezeu, vor exista momente când vom da de lupte spirituale, când dușmanul nostru va dori să fure roadele pe care Dumnezeu vrea să ni le dea. Binecuvântările pe care Dumnezeu ar vrea să le pună peste viețile noastre. Și vezi, locul în care Dumnezeu aduce binecuvântare peste viața ta și peste viața mea,
este biserica. Dar locul acesta oricând poate să fie atacat de dușmanul nostru, care nu este bucuros ca să vadă un creștin care este binecuvântat și îl slujește din toată inima pe Dumnezeu. Sunt creștini care ajung în momentul în care sunt binecuvântați în anumite situații, cu anumite lucruri, se întâmplă și ceva nu iese bine. Și te gândești, dar de ce s-a întâmplat așa? Maleac ne zice foarte clar că avem nevoie să-L implicăm pe Dumnezeu. Și în Maleac 3 zice Biblia așa: voi mustra pentru voi pe cel ce mănâncă și nu vă va nimici roadele și vița nu va fi neroditoare în câmpiile voastre, zice Domnul oștirilor. Vezi, noi ca și creștini în zilele noastre avem nevoie de Dumnezeul oștirilor, ca El să nimicească această lăcustă și această lăcustă în mod, în ghilimele, în paranteză, poate să fie anumite lucruri pe care noi nici nu le putem observa. Pot fi anumite lucruri care alunecă așa ușor în inima noastră. Pot fi anumite chiar gânduri sau vorbe, cum am zis dimineața în predică, pe care doar noi le interpretăm. Pentru că, vezi, diavolul știe că dacă noi vom ajunge într-un loc al confuziei noastre spirituale, va fi așa de ușor să ne destabilizeze, să ne fure încrederea pe care noi o punem în Dumnezeu. Un alt popor împotriva căruia Moise a avut victorii au fost amoriții. Amoriții întotdeauna au fost poporul care au tras spre idolatrie. Întotdeauna au avut idoli făcuți de mâinile lor, idoli pe care îi făceau și trăgeau poporul lui Dumnezeu după ei, ca poporul lui Dumnezeu să se închine la idoli. Vezi, această luptă spirituală trebuie dusă și câștigată de noi. Pentru că sunt în jurul nostru colegi de clasă, colegi de muncă, prieteni, poate chiar verișori sau mai apropiați, oameni mai apropiați, care așa de ușor poate să ne tragă în locul în care noi să schimbăm Dumnezeul nostru pe niște idoli. Vezi, idolii aceștia câteodată sunt nesemnificativi. Idolul tău poate să devină deodată un joc și te închini la el. Sunt jocurile astea, nu mai știu cum sunt. Sunt anumite jocuri. Erau la un moment dat toate jocurile. Jucau copiii de la grădiniță, jucau adulții care erau la facultate. În sfârșit. Cum? Zic. Cum? Nu, solitaire joacă aia, pensionarii, cum jucam. Solitaire, n-are să priză, solitaire, la priză. Ai văzut cum e în sfârșit? Era un joc, nu mai știu. La un moment dat jucai și tu, Iulia. PUBG. Și vezi, ești prins și nu-i greșit să te... PUBG? Ăla mi-apare pe telefonul ăsta care l-am primit cadou de ziua mea. În sfârșit. Cred că ăla o fi, nu știu. În sfârșit. Parcă am văzut acolo și mă gândeam, bă, ce cu aplicația asta, că eu nu știu de el. No, și, vezi, jocul în sine poate nu este greșit. Dar este greșit faptul că jocul respectiv îți va fura zilele și nopțile. Sau nopțile și zilele. Și nu mai ai timp de nimic. Când eram copil de școală sau de grădiniță, îmi plăcea să merg în fața blocului să mă joc cu ceilalți copii. Acum copiii nu mai ies în fața blocului sau nu mai ies pe stradă dacă stau la case, pentru că se joacă PUBG. Și nu mai au timp. Și vezi, fără să-și dea seama, ei sunt trași în idolatrie. Ei, idolul lor poate să fie, cine știe ce, televizorul. Și sunt copii care nu poți să-i dezlipești de la televizor. Treci, mă, și mănâncă. Dacă mi-aduce aici mâncarea în sufragerie, mănânc. Dacă nu, nu mănânc. Și vezi, asta este considerată idolatrie. Pentru că tu nu te poți dezlipi de un lucru
care pentru tine nu ți se pare ceva anormal, dar dacă te vei uita la relația ta personală cu Dumnezeu, la un moment dat poate să fie ceva greșit, poate să fie ceva anormal. O luptă spirituală trebuie dusă, câștigată de fiecare dintre noi personal. Și vezi, poporul a trebuit să lupte ca să câștige umblarea lor cu Dumnezeu. Pavel este un om deștept. Este unul dintre bărbații care au trăit cuvântul lui Dumnezeu, care au plantat biserici. Și vezi, el la un moment dat folosește termeni militari ca să învețe pe oameni, pe tine, pe cei pensionari care joacă solitar, să câștige luptele spirituale. El zice așa: îmbrăcați-vă cu toată armătura lui Dumnezeu, ca să puteți ține piept împotriva uneltirilor diavolului. Căci noi nu avem de luptat împotriva cărnii și sângelui, ci împotriva căpetenilor, împotriva domniilor, împotriva stăpânitorilor întunericului acestui veac, împotriva duhurilor răutății. Toate armele care noi le avem în dotare ar trebui să luptăm împotriva diavolului. Și vezi, armele acestea n-ar trebui să le dăm la o parte. Armele acestea va trebui să le folosim. Una dintre arme este rugăciunea. Altă armă este cuvântul lui Dumnezeu. Vezi, prin cuvântul lui Dumnezeu, în mod miraculos poți să vezi victorie. După cum v-am zis, când mergeam spre casă, am zis, trebuie să o sun pe mama soacră, să văd cum se simte. Și am sunat-o și îmi zice, e bine, ca și cum mi-ar fi zis, bă, am o veste bună și una rea. Și aș fi zis, zi pe aia bună. Și zice, e bine că sângele din nas mi s-a oprit. Dar zice, din cauza că m-am panicat, m-am speriat, în sfârșit, mi-a crescut tensiunea, am luat pastile de când luase înainte de perioadă. Deci era cu o oră jumate, ar fi trebuit să scadă. Și nu mai scade tensiunea. Am zis, trebuie să ne rugăm chiar acum. Conduceam la mașină, nu era ceva special. Conduceam la mașină. Mi-am cascat de la telefon în ureche. Vorbind la telefon, am condus-o într-o simplă rugăciune. Și cum am zis, nici nu m-am așezat bine. Și de la 180, cât m-am zis că era, că am uitat deja, tensiunea a scăzut la 158. A scăzut mai mult printr-o simplă rugăciune decât printr-o pastilă care era destinată pentru a scade tensiunea. Și ziceam, Gianei, vezi, lucrul acesta este spiritual. Pentru că nu e permis să-ți scurgă sânge din nas când ai făcut intervenții și așa mai departe. Și să scurgă sânge din nas ore în șir. Când te lovești la nas? Te-ai lovit vreodată la nas? Ți-ai primit-o vreodată de la surorile tale sau de la frățiorii tăi? Mie obișnuia să-mi curgă sânge din nas destul de mult. Asta însemna cam 20 minute, care mi se părea enorm. Când eram copil. Vezi, lui mama soacră i-a curs o oră, adică foarte mult. Normal te gândești, bă, sângele ar trebui să se oprească imediat. Și că bagi, toată lumea știe, e simplu. Metoda cea mai simplă este vată cu oțet. Bagi acolo, tamponezi în nas și gata, s-a oprit. Sau poate există alte metode, zi tu, Adi, nu știi. Stai pe spate. În sfârșit, sunt mai multe metode. Dar vezi, Dumnezeu trebuie să ne ajute ca noi să folosim armele noastre spirituale împotriva căpetenilor și domniilor întunericului acestui viac. În 2 Timotei, Pavel zice, m-am luptat lupta cea bună a credinței, mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința. De acum mă așteaptă cununa neprihănirii pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul, judecătorul cel drept, și nu numai mie,
și tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Vezi, Pavel în această seară, citind Cuvântul lui Dumnezeu, vorbește despre luptă și răsplata ei. Și el vrea să ne lămurească asupra modului în care tu și cu mine în viața creștină va trebui să învățăm să luptăm. Sunt atâtea lucruri pe care noi ca și creștini le facem. Și vezi, câteodată sunt lucruri în care ne gândim că nu avem o responsabilitate. Greșit. Orice lucru pe care îl faci ca și creștin, ai o foarte mare responsabilitate. Dacă e doar să te uiți la lucruri pe care Iisus le-a lăsat pentru ucenici și care a zis să o dea mai departe. A zis, mergeți în toată lumea și faceți ucenici, ca ei la rândul lor ce să facă? Să facă ucenici. Și tu și cu mine asta ar trebui să o luăm ca o responsabilitate. Ar trebui să găsim o cale ca să reușim să facem asta. Sunt alte lucruri pe care ar trebui să reușim să le facem. Înțeleg că iată suntem timizi. Și am fost timid. Îmi era rușine să zic ceva dacă era pe stradă. Îmi era rușine de anumite situații, în sfârșit. Dar vezi, Dumnezeu mi-a dat această abilitate și am putut să trec peste anumite situații, peste care probabil dacă n-aș fi fost mântuit, n-aș fi înțeles că Iisus Hristos a murit pe cruce pentru păcatele mele și nu m-aș fi rugat să fiu iertat și să am o viață nouă prin Hristos, niciodată n-aș fi avut victorie. Aduc aminte, pastorul meu, pastorul Brooks, și apoi pastorul Rusu, în anumite momente ale vieții, mă încurajau, nu renunța. Trebuie să lupți. Chiar dacă la momentul actual nu vedem un răspuns, nu știm care va fi direcția lui Dumnezeu, trebuie să găsești o modalitate prin care să te încrezi în Dumnezeu și să crezi că situațiile vieții, lucrurile de care te-ai apucat, responsabilitatea pe care o ai, te va ajuta ca lucrurile să funcționeze. Și spuneau mine că nimic prin Dumnezeu nu este imposibil, oricare ar fi situațiile vieții. Într-adevăr, poate trupul fizic nu duce, dar prin Dumnezeu, în mod spiritual, noi putem să învingem carnea noastră. Ei obișnuiau să zică, te vei descurca, vei trece mai ușor, vei ști cum să abordezi situații. Și vă zic, recunosc în seara asta, erau momente când eram copleșit și mai puteam să duc luptele respective. Și mergeam la pastorii mei plângând, pastore, ce să mai fac? Vezi, fiecare creștin va trebui să lupte pentru chemarea lui, pentru destinul lui în Dumnezeu. Amin. Pentru că, virgulă, când vei sta în fața tronului lui Dumnezeu, nu vei avea nicio scuză. Nu vei putea să-i zici lui Dumnezeu, dar, Doamne, eu n-am știut despre asta. Dar, Doamne, pastorul lor ce-i de vină? Pentru că el în ultimul an nu mi-a zis nimic despre asta. Nu poți să ai o scuză în fața lui Dumnezeu. Dumnezeu se va uita la tine, aici e cuvântul meu, ai auzit cuvântul meu, ai citit cuvântul meu, ai cerut ajutorul meu, ai strigat prin rugăciune către mine, atunci nu mai ai nicio scuză dacă în anumite situații nu ai reușit. Vreau să mă uit în al doilea rând în această seară la strategia diavolului. Pentru că vezi, în seara asta înțelegem că într-o lume spirituală trebuie să existe și întunericul. Lumina există, dacă stingem befre, e întuneric. Totuși intră lumina de afară în sfârșit. Și vezi, există un inamic care vrea să ne ducă în locul în care noi să fim trași în jos. Strategia diavolului este ca să te păcălească pe tine, să mă păcălească pe mine și în momentul când noi ar trebui să-L vedem pe Dumnezeu, că este în control,
noi să rămânem fără lipsă de speranță. În Numeri avem povestea lui Balaam. Vezi, Balaam este proroc și este plătit de Balac să blesteme poporul lui Dumnezeu. Cumva sună anormal. Cum să fie un om al lui Dumnezeu plătit să blesteme poporul lui Dumnezeu? Cum era să zic, mama prafului, un preot poate să fie plătit să blesteme sau să arunce vrăjitorii peste cineva? E normal. Asta e idolatrie, e ieșit din comun. Dumnezeu nu se implică în asta. Vă amintiți, v-am zis la un moment dat o povestea că în Brașov, cu mulți ani în urmă, când era plin de hoți de buzunare, te întorceai și te trezeai că nu mai e geaca pe tine. Și te gândeai, bă, care mi-a luat-o? Și nu puteai să zici nimic, că în jurul tău erau vreo 10 hoți de buzunare care se uitau la tine și nu șoptea, bă, dacă zici ceva, îți mai spragem și figura. Și vezi, oamenii legii nu puteau să facă nimic. Dar pe hoții ăștia, dacă erai aproape de ei când se urcau în autobuz, îi auzeai cum se rugau la Dumnezeu. Ziceau, Doamne ajută-mă, în timp ce fur, să nu cumva să mă prindă poliția. Păi e normal. Adică cum să te ajute Dumnezeu într-un act păcătos, mai ales porunca. Mi-a scăpat acum care poruncă. În sfârșit, este să nu furi. Păi cum să te ajute Dumnezeu? E normal, dar ei aveau credere că Dumnezeu o să-i ajute. Vezi, asta e strategia diavolului. În 2 Corinteni zice Biblia să nu lăsăm pe Satana să aibă un câștig de la noi. Că nu suntem în neștiință despre planurile lui. Asta înseamnă că tu și cu mine trebuie să avem mintea deschisă și ochii deschiși la lucrurile care se întâmplă împotriva noastră. Și va trebui să câștigăm luptele spirituale. Cum am zis, luptele noastre spirituale se dau personal. Mi-a plăcut momentul acela când Adi, nu mai știu dacă era și Elena lângă el, că vorbise și Elena cu mine și Adi, m-a sunat entuziasmat și mi-a zis, pastore, m-am rugat pentru Osea, pentru băiatul meu, și fața lui a fost scurățată deodată de Dumnezeu. Pentru că, vezi, au înțeles că aici este o luptă spirituală. El nu vine de mulți ani la biserică, mai ales Adi. Dar, vezi, încurajat de puterea cuvântului lui Dumnezeu, înțelege că e ceva demonic, înțelege că lucrurile nu sunt normale și ce face? Folosește cuvântul lui Dumnezeu ca copilașilor de doar 4 luni să fie vindecat. Cât ai stat, Elena, în spital? 4 zile. Și a ieșit și nu era bine copilul. Te-au trimis acasă, du-te liniștită, oricum nu se vindecă, în sfârșit. Nu dăm vina pe doctor în seara asta, înțelegem că e un asalt demonic. Doamne, am uitat să mă rog pentru doctorița de familie. Doamne, ne rugăm să pui mâna Ta pe doamna Anca, să o vindeci în trupul ei, Doamne. Prin puterea sângelui distrugem acest atac care a venit împotriva ei. Amin. Am vorbit cu doctorița mea de familie că aveam febră de la booster. Nu știu dacă ați făcut boosterul. Dacă nu aveți nevoie, nu-l faceți. Dacă vreți să-l faceți, faceți. I-am avut febră între 39-40, a oscilat. Și am sunat-o pe doamna doctor, era acasă. Am simțit că, de fapt, m-a sunat ea înapoi după câteva ore. Zice, Loici, iartă-mă, dormeam. Când zice doctorița că iartă-mă, dormeam, am gândit că ceva nu e bine, am auzit că e un pic răgușită. În timp ce vorbea la telefon, a tușit. Zic, Doamna, încă m-am sunat, dar trebuie eu să mă rog pentru dumneavoastră. Mi-a zis ce să fac, în sfârșit cu febra, cu tot, mi-a zis ce să fac. Și am promis că o să mă rog și azi dimineață, și în seara asta, mă uitam la listă și a zis, bă, lipsește cineva de pe lista de rugăciune. Ea lipsea. Vezi, asta e strategia diavolului. Ca omul să nu fie atins de puterea lui Dumnezeu. În Isaia 54:17, Biblia zice, nici o armă formată împotriva ta nu va prospera.
fiecare limbă care se va ridica împotriva ta în judecată, o vei condamna. Pentru că asta este moștenirea slujitorilor Domnului și dreptatea lor este de la mine, spune Domnul. Nimic care este făurit împotriva ta. Oricine care vine împotriva ta nu va avea izbândă. Nu o să aibă nicio putere. Pentru că vezi, Dumnezeu este de partea ta. Dumnezeu nu ne dă o listă cu dușmani specifici nou. Nu ne zice, ai grijă la asta. Ai grijă la slăbiciunile tale. Ai grijă la imoralitate. Ai grijă la ce mai poate să fie, nu știu. Sunt multe lucruri, poate să fie o grămadă. Ai grijă să nu te lași înșelat. Ai grijă să nu te bagi în vrăjitorie. Ci Dumnezeu se așteaptă ca fiecare dintre noi să recunoaștem strategiile prin care diavolul vine împotriva noastră. Fiecare va trebui să-și lupta cu inamicii lui. Și vezi, de multe ori războiul acesta este invizibil. Dușmanii noștri sunt câteodată unici pentru fiecare dintre noi. Prin ceea ce trece unul, nu o să treacă celălalt și prin ceea ce trece altul, nu va trece celălalt. Și uite așa, este un proverb care zice așa, nu fiecare pește mănâncă aceeași momeală. Vezi, nu toată lumea are același apetit, aceeași slăbiciune. În Iacov 1:14 Biblia zice, fiecare este ispitit când este atras de pofta lui și momit. Ești păcălit pe românește. Sunt oameni care sunt prinși în atâtea dependențe. Săptămânal sunt oameni care mă sună. Doctori, profesori, oameni care sunt directori m-au sunat. Și zic, cum facem cu centrul de reabilitare? Acum să vă zic în paranteză așa, de unde vine centrul de reabilitare? Într-adevăr, și noi avem centrul de reabilitare, slavă Domnului. Dar ei dau greș, pentru că centrul de reabilitare pe care îl caută ei e centrul de la Șura Mică, care tot Casa Olarului se numește. Și mă sună pe mine și zic, am nevoie de ajutor. Soțul meu, care e doctor, nu știu, la ce spital, că nu cer toate detaliile, se luptă cu dependențe. Toată ziua merge la jocuri, la muncă și la păcănele, la muncă și la păcănele. Și femeia zice disperată, dacă ar fi, aș plăti și 15.000 de lei în fiecare lună ca să-l salvați, ca să își revină. Și eu mai pun întrebări, dar câți ani are? 38 de ani. Și mă dă, domnul, bărbat de 38 de ani, sparge atâția bani. Nu de mult mă sunase o doamnă. Zicea de, poate v-am mai zis povestea, zicea de fata ei, care altfel la locul ei, dar după aia mergea în anumite locuri unde oamenii profitau de ea, îi vindeau toate nebunile, narcotice, tot. Zice, vreau să o ajut. Zice, sincer, din toată inima mea, aș face orice. Și m-a întrebat, 10.000 de lei pe lună este ok? Am zis, da, Doamne, este ok, aduceți. Nu, n-am zis așa. Am zis, din păcate, pentru domnișoare, că fiica ei avea 23, 24 de ani, nu avem cu ce să vă ajutăm. Am zis, există problema asta, poate să fie rezolvată. Dacă vă credeți în Dumnezeu, dacă vă întoarceți la Dumnezeu, era din București, am zis, avem o biserică acolo, i-am dat numărul lui pastorul Cristi Cărămidaru, nu știu dacă mai lua legătura în sfârșit. Dar vezi, sunt oameni care duc anumite lupte spirituale, sunt dependenți și nu poate să fie liberi. Gândește-te că au fost oameni care au fost aleși de Dumnezeu și cu toate astea au dus lupte spirituale. Pentru că au fost păcăliți de diavol. Samson, avem și film creștin despre el, a fost un bărbat puternic. Am fost un bărbat care probabil și în ziua de azi ar câștiga Miss Universe. Miss Universe este concursul Mister, am zis Miss. Mulțumesc. Mister Universe, vai!
Mr. Universe. A câștigat și Miss, asta e altă poveste. A câștigat Mr. Universe. Și vezi, Samson era puternic. Musculatură, orice. Dar vezi, la un moment dat, problema lui Samson este imoralitatea. Și el se îndrăgostea de fiecare dată de cine nu trebuia. Alegea fete care nu erau din poporul lui Dumnezeu. Și astfel el a pierdut destinul lui Dumnezeu. Iacov și Ioan aveau o gândire cu judecată. Erau aspri. Și când vedeau pe cineva care este mai slab ca ei, ca și cum spiritual, imediat îi judecau. Petru era mândru, frate. Petre, până o să cânte cocoșul de 3 ori, o să mă lepezi de 10 ori. A zis așa Iisus, a zis mai puțin. Petru a zis, Doamne, Doamne, bate-l lemn și zi Tatăl nostru de 10 ori. Dar vezi, Petru a eșuat. Și vă aduceți aminte, Iisus nu l-a judecat pentru asta. A zis, Petre, treci pe cruce, eu cobor de pe cruce, tu vei muri. Nu l-a judecat. Cu toate astea, astea erau slăbuciune. Era un atac al diavolului pe care el trebuia să-l vadă în viața lui. Era o slăbiciune care trebuia identificată de el personal. Pastor Wayman Mitchell predicase la un moment dat o predică și a zis, când mergi seara asta acasă, asta vă zic și eu dumneavoastră, când mergi în seara asta acasă, nu te dezbrăca cum intri în casă. Te speli pe mâini, te duci direct la oglindă. Îți iei agenda ta care îți scrii secretele. Și iei notițe și începi să scrii propriile tale slăbiciuni. Și cu asta vreau să tratez. Cu asta vreau să tratez. Cu asta vreau să tratez. Și până la sfârșitul, era să zic lunii, că abia început luna, vreau să am victorie în toate zonele respective. Pentru că nu vreau să las ca strategia diavolului să aibă putere mai mare și influență mai mare peste viața mea decât strategia și planul lui Dumnezeu împlinându-se în inima și în destinul meu. Vreau să mă uit în ultimul rând în această seară la a intra în posesia moștenirii. Cred că vezi, punctul pasajului nostru de Scriptură este ca tu și cu mine să intrăm în moștenirea care ne-a fost pregătită de Dumnezeu. Tu și cu mine nu am fost mântuiți degeaba. Tu și cu mine nu l-am primit pe Iisus Hristos în viețile noastre degeaba. Nu degeaba te-ai născut în această biserică. În această biserică te-ai născut ca să împlinești scopul lui Dumnezeu, dar mai mult de atât să înțelegi că da, voi lupta pentru moștenirea pe care Dumnezeu mi-a dat-o. Vezi, această moștenire poate să aibă legătură cu chemarea ta. Această moștenire poate să aibă legătură cu destinul pe care Dumnezeu ți l-a pregătit de la început. Biblia zice clar, din pântecele mamei tale te-am știut, te-am cunoscut și te-am țesut. Și vezi, câteodată lucrurile nu merg așa cum ar trebui să meargă. O avem pe Noemi, fata asta din Cluj, femeie, că e însărcinată, căsătorită. Și vezi, are o luptă de dus pentru copilul care e în pântecele ei. Are sarcina asta 5 luni de zile. Doctorii zic că e prea mic. Eu zic că ar fi suficient. Dacă erai în alt stat, asta e, dar ești aici te-a dus Dumnezeu, aici te-ai născut, n-ai ce să faci. Eu zic că ar fi putut să salveze deja și să scoate copilul. Doctorii zic totuși că e prea mic copilul. Și zilele trecute, cred că miercurea, ne-au rugat, pentru că ei ziceau că există doar 1%
șanse. Noemi a fost încurajat pentru că, sigur, și soțul ei Cipri, pentru că toate bisericile noastre s-au rugat pentru ei. Și zicea la un moment dat pastorul Cristi, cred că joi sau vineri, deci uite, a trimis Noemi un mesaj aici, Claudiei, l-a trimis mai departe, prin care zice că este mai bine. Doctorii care dădeau 1% șansă sunt uimiți că lucrurile stau mai bine. Dar zice, pastore, sau spune la pastor sau pastore, cum a zis, trebuie să spărturisesc că chiar dacă eram în locul în care ar fi trebuit să mă simt descurajată, am simțit prezența lui Dumnezeu și m-am încurajat singură. Deci am pus cântece de la biserică. Am început să cânt acolo. Ce poftă de cânta poți să ai? Ia, mănâncă tu când ai poftă de mâncare. Când ai poftă de mâncare, ți rog, ai poftă de mâncare? N-ai. Ce poftă poți să ai să cânți? Ce poftă poți să ai să asculți o predică? Dar vezi, asta a făcut. Și vezi, asta mi-arată încă o dată că există bătălii spirituale care trebuie să le ducem. Pentru că sarcina este mai bine acum. De la 1% șansă, miercuri seara, iată că sarcina începe să fie bine. Care zic și doctorii, când zice doctor, bă, că nu e bine, nu e bine. Că nu știe el cum e treaba, îți face ecografie, ce mai face și știe. Dar vezi, trebuie să câștigăm aceste bătălii. Nu trebuie să lăsăm pe diavol ca să schimbe prioritatea ta și a mea, ci trebuie să ne concentrăm pe lupta și pe bătălia pe care tu și cu mine trebuie să o ducem. Pentru că Dumnezeul nostru are ceva pregătit pentru noi. Și vezi, dacă Dumnezeu are ceva pregătit pentru noi, noi n-ar trebui să stăm pe gânduri. În Filipeni 2:14 Biblia zice, faceți toate lucrurile fără cârtiri, fără șovăieli, ca să fiți fără prihană și curați, copii ai lui Dumnezeu fără vină, în mijlocul unui neam ticălos și stricat, în care noi, fiecare dintre noi, strălucim ca niște lumini în lume. Dacă te duci în seara asta, în fața oglinzii, cu carnețelul de notițe, poți să zici, Doamne, îți mulțumesc că strălucesc în această lume ca o lumină care dorează în jurul meu. Trebuie să vezi unde este zona vulnerabilă și trebuie să înveți să ai autocontrol. Nu trebuie să lăsăm diavolul să câștige sau să ne fure moștenirea care ne-a fost dată de Dumnezeu. În Corinteni 2:9 zice Biblia, dar după cum este scris, lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit, așa sunt lucruri pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru cei ce iubește. Cine sunt acei oameni pe care Dumnezeu îi iubește? Noi suntem oamenii aceia. Creștinii, într-adevăr și păcătoși, au același drept. Dar până un om păcătos nu se întoarce la Dumnezeu și nu-L iubește, nu-L slujește pe Dumnezeu, n-are cum să aibă parte de lucruri pe care Dumnezeu îi le-a pregătit. Dumnezeu a pregătit și a plănuit totul ca noi să primim această moștenire. Noi trebuie să ne pregătim să primim binecuvântarea Lui. Pentru că Biblia zice foarte clar, Domnul va face binecuvântarea să fie cu tine în grânarele tale și în toate lucrurile pe care le vei pune, pe care ți le va pune în mâna ta. Te va binecuvânta în țara care te-a așezat. În județul în care te-a așezat. În orașul, în localitatea în care te-a așezat. Și El va comanda ca binecuvântarea să fie cu tine. Tu și cu noi suntem aleși de Dumnezeu ca să câștigăm bătăliile noastre. Și va trebui să învățăm că putem fi folositori
pentru împărăția lui Dumnezeu. Noi va trebui să câștigăm aceste lupte, care vor fi transmise din generații în generații. Dacă ne uităm în pasajul nostru, și cu asta o să închei imediat, vedem că zice Biblia așa: toate cetățile câmpiei, toată împărăția lui Sihon, împăratul Amoriților care domnea la Hezbon, Moise îi bătuse pe el și pe domnitorii Madianului și pe alții în șir acolo. Și vezi, asta e lăsată ca moștenire pentru Iosua, pentru poporul care urmează să se nască, pentru tineri și tinere care nici nu s-au născut, pentru copilași și copile. Vezi, ca și părinte, tu și cu mine putem să punem lucruri din noi în viețile copiilor noștri. Și asta poate să fie binecuvântarea, cum o numește Dumnezeu, celui neprihănit. Pentru că noi suntem încurajați de lucruri pe care au trecut oamenii lui Dumnezeu. Psalmul 23 cu 4 zice așa: chiar dacă umblu prin valea umbrei morții, nu mă voi teme de niciun rău, căci Tu ești cu mine, Tu ești toiagul Tău și nuiaua Ta, ele mă mângâie. Hai să ne plecăm capetele în seara asta. Vezi, Dumnezeu se uită la noi în situațiile cele mai întunecate și spune noi și vrea să ne însufle că El ne va ajuta, că El ne va da speranță, că El va aduce binecuvântare peste viețile noastre, că El ne va îndruma. Dar noi, tu și cu mine, va trebui să identificăm slăbiciunile noastre. Va trebui să identificăm lucruri prin care diavolul vrea să ne păcălească și să intrăm în posesia moștenirii lăsate de Dumnezeu. Trebuie să existe în seara asta un da mare prin care să exprimăm dorința inimii noastre, că vrem să luptăm pentru moștenirea pe care Dumnezeu vrea să ne-o dea. Seara asta, în timp ce fiecare cap este plecat, fiecare ochi este închis, ca semn de respect față de cel de lângă tine, ca semn de respect față de cei din jurul tău și de Dumnezeu, mă întreb, oare ai nevoie să fii iertat tu de Dumnezeu? Oare dacă ar fi să mori în seara asta, cerul va fi casa ta? Gândește-te, Dumnezeu l-a dat pe singurul Său Fiu, pe Iisus Hristos, să moare pe cruce pentru păcatele tale. Și Biblia declară că oricine care mărturisește cu gura lui și recunoaște pe Dumnezeu ca Domn și Mântuitor în viața lui, va fi mântuit. Va fi salvat de la judecata veșnică. Și prin Iisus Hristos va avea viață veșnică. Dacă în seara asta ești în acest loc, ai vrea să te rogi să fii iertat, ridică-ți mâna ta. Ridică-ți mâna ta, Dumnezeu te iubește mult, a dat pe unicul Său, pe Său Fiu, pe cruce pentru păcatele tale. Dacă vrei să faci asta, să te împaci în seara asta cu Dumnezeu, ridică-ți mâna ta. Vom merge mai departe în seara asta. Vezi, un mesaj simplu, un mesaj care vrea să ne readucă aminte că noi luptăm o luptă spirituală și că trebuie să luptăm pentru moștenirea pe care Dumnezeu ne-a pregătit-o. Cum am zis, ar trebui să existe un da mare, voi lupta pentru moștenire. Pentru că fiecare dintre noi avem așa de mari posibilități. Dumnezeu ne-a dat talent, Dumnezeu ne-a dat abilități,
Dumnezeu e Cel care va interveni pentru noi. Și dacă va fi nevoie, zice, chiar va mustra pe cel ce mănâncă roadele pământului. Și vița nu va fi neroditoare în câmpiile voastre. Asta înseamnă că zilele noastre vor fi senine și pline de speranță. Și nu va exista zi în care să trăim deprimați. Cu toate astea știm că natura noastră este păcătoasă. Și câteodată este așa de ușor să ne deprimăm. Nu putem să zicem pentru orice lucru care ni se întâmplă într-o zi, o, Doamne, îți mulțumesc și pentru această zi. Îți mulțumesc pentru ceea ce mi-ai dat astăzi. Dar putem să zicem, Doamne, cu toate greutățile sau toate lucrurile pe care mi le-ai dat astăzi, îți mulțumesc că mă ții pe drumul cel corect și mă înveți să continui să lupt pentru moștenirea pe care Tu mi-ai dat-o, pentru destinul pe care Tu în mod personal mi l-ai pregătit. Altarele sunt deschise în seara asta. Tată, îți mulțumesc în această seară pentru bunătatea Ta divină, pentru favorul Tău extraordinar, pentru lucruri care în mod personal le faci și le zidești în viața mea. Te rog, Tată din cer, pune acea încredere extraordinară. Ajută-mă să văd răsplata Ta dumnezeiască și să nu mă îndoiesc, să nu mă dau la o parte din lucrurile pe care Tu, în mod personal, le faci, le așezi peste inima mea, Tată. În numele Lui Iisus, te rog, ajută să câștig lucrurile spirituale, Tată. Îți dau Ție toată gloria și slava Ta. Îți mulțumesc, Tată din cer. Măi, Doamne, Dumnezeu care Te iubite, dominare, Doamne, să câștig lucrurile puse înaintea mea. Haideți să ne ridicăm în picioare împreună să cântăm acest curată, Dumnezeule, și pune în mine un duh nou. Statornic, Dumnezeule, și nu mă lepăda
moștenire. Și vezi, sunt lupte spirituale care ar trebui să le câștigăm. După cum zice, să nu lăsăm pe Satana să aibă un câștig de la noi. Pentru că nu suntem în neștiință despre planurile Lui. Să facem toate lucrurile fără cârtiri, fără șovăieli, ca să fim fără prihană, curați copii al lui Dumnezeu. Și fără vină în mijlocul unui neam ticălos și stricat, în care să strălucim ca niște lumini în lumea asta. De aceea zice Isaia, nicio armă formată împotriva ta nu va prospera, și fiecare limbă care se va ridica împotriva ta, în judecată o vei condamna. Pentru că asta este moștenirea servitorilor Domnului și dreptatea lor este de la mine, spune Domnul. Vezi, Dumnezeu totdeauna va fi de partea noastră. Dacă noi vom lupta pentru prezența Lui, pentru lucrurile pe care El le-a așezat în inima noastră și viețile noastre, Dumnezeu întotdeauna va fi sprijinul nostru. Și tu și cu mine vom putea entuziasmat să strigăm, da, luptăm pentru moștenire. Haideți să încheiem în seara asta. Adi, dacă vrei să închizi tu în rugăciune. Doamne, Tată, îți mulțumim în această seară pentru Iisus Hristos, îți mulțumim că prin El suntem răscumpărați și prin El avem victorie și prin Iisus Hristos găsim, Doamne, Tată, sprijin. Te rugăm, Doamne, ca Tu să ne ajuți, Doamne, în slăbiciunile noastre, Te rugăm ca Tu să ne ajuți în acele zone, Doamne, în care nu suntem în control, Doamne, Tată, să biruim prin sângele lui Iisus Hristos și să fim victorioși. În numele lui Iisus m-a rugat. Amin. Amin. Vă doresc o seară plăcută, o săptămână cât mai bună. O să avem, adică de fapt mai avem cafea, ceai, o să